Una dintre marile probleme cu care se confruntă România, dar și restul lumii, este depozitarea deșeurilor organice. Gropi imense de gunoi împânzesc toată țara, iar cei care locuiesc în apropierea lor nu au viață prea fericită, evident din cauza mirosului. Există însă vreo soluție ecologică pentru a scăpa de ele și, mai mult decât atât, pentru a transforma aceste gunoaie într-o sursă ecologică de materii prime și energie? Pentru a face profit din aceste gunoaie? Da, există și este vorba despre o instalație de piroliză inventată de inginerul Julian Hornet, pe care îl salut. Bună ziua și eu vă salut. O instalație de piroliză ale cărei proprietăți schimbă radical perspectiva asupra deșeurilor organice. Invenția dumneavoastră, domnule Hornet, a primit brevetul în luna ianuarie 2020 și este o instalație sau un sistem, acest sistem de piroliză este unic în lume. Vom vorbi sau o să vă cer la momentul potrivit să ne spuneți de ce este unic în lume. Înainte de asta, vreau să știu, adică eu știu, dar pentru telespectator, să ne spuneți ce face o astfel de instalație de piroliză. Instalațiile de piroliză sunt cunoscute de foarte mult timp. Pot să spun că armatele germane, când au invadat Africa, mergeau pe combustibil făcut prin piroliză. Deci este cunoscut. El nu s-a dezvoltat datorită greutăților pe care le comportă această descompunere endotermă, dar soluții există. La momentul ăsta sunt în lucru, nu foarte multe în lume. Eu am creat această instalație, pot să spun așa, într-un fel de ambiție, o promisiune. Fiind președintele clusterului Medlin, eram la o conferință în Germania și la întoarcere în avion am început să discutăm despre deșeurile menajere și introducerea lor în economia circulară. Asta a fost și tema. Sigur, domn profesor Mamut, care mă întorceam, opta pentru instalații de biogaz și atunci mi-am propus și am zis o să vă fac eu o stație de piroliză să stea mâța în coadă, cum se mai exprimă lumea pe la noi. Și în urmă cu 3 ani și ceva m-am apucat să fac o stație de piroliză. Desigur am făcut una mică inițial de 100 de kg pe oră, pe care după 1 an și jumătate de probe, teste și tot ce înseamnă deșeu pe această planetă, ea nu este personalizată pentru un anumit tip de deșeu. Și aici vorbim despre unicitatea ei. Întrebam ce o face unică. Ei, mobilitatea ei. Deci celelalte sisteme de piroliză sunt dedicate. Adică un anumit sistem se ocupă doar de plasticuri. Plasticuri, de cauciucuri, de rumeguș sau de lemn. Da, dar nu de toate. Nu de toate. Deci nu există niciun sistem de piroliză în lume care să se ocupe de toate. Acest sistem poate să convertească orice deșeu, fie el organic, fie el cauciuc, nămol, pământ infestat, lichide, deșeuri menajere și mai departe, inclusiv cărbune. Inclusiv cărbune, îl poate converti în energie și într-o serie de produse care pot fi folosite în diverse scopuri. Adică putem spune că piroliza, acest procedeu endoterm, are, în lipsa oxigenului se face și este cu poluare zero, este soluția pentru reciclarea tuturor deșeurilor acestei planete, deșeurilor organice. Iată că aici este marea problemă. Vedeți că industriile au produs în ultima vreme, pentru că este foarte practic și comod, extrem de mult plastic. Sticle de plastic, farfuriere de plastic, lingurițe, furculițe, oriunde mergi avem toate de unică de ambalaje, folosință, ambalaje,
care, odată ce ajung în natură, devin o mare problemă, pentru că ele se descompun. În cât timp se descompun? În sute de ani. În sute de ani e nevoie de natură ca să le proceseze, să le aducă într-o stare în care să poată fi asimilate, să intre în circuitul natural. Sute de ani. Asta înseamnă că dacă această problemă nu se rezolvă, vom avea probleme și mai mari, pentru că distrugerea ecologică a planetei este într-o progresie aritmetică foarte mare. Da, ne spunea James Lovelock, un savant englez care a plinit 101 ani, dar la conferința de la 100 de ani ne spunea: mai aveți 20 de ani de răsfăți pe această planetă, catastrofele sunt iminente, iar peste 20 de ani va fi foarte grav. Are cel puțin 30, dacă nu 40 lucrări științifice în acest domeniu. Este unul autorizat să ne spună chestia asta, dar totuși omenirea este în pericol. Iar un astfel de sistem de piroliză, cum este cel pe care l-ați creat dumneavoastră, unic fiind prin faptul că poate arde orice... Descompune, deci da. poate descompune orice produs, orice fel de deșeu. Da, care se poate descompune în volatile. Da. Poate rezolva această problemă la nivel global. Exact. Interesul pentru această invenție, sunt convins că este mare, în special din afara țării, pentru că la noi totul merge cu încetinitorul. Din păcate, cei care conduc ministerele noastre, diversele instituții, parcă lucrează în cu totul în alți timpi, nu realizează, n-au viziune, nu sprijină inventica românească, pentru că asta este problema. Așa cum am mai vorbit și în alte emisiuni, invențiile românești, dacă ar fi valorificate de statul român în parteneriat cu inventatorii, ne-ar aduce sute și sute de miliarde de euro profit în următorii 10 ani. N-ar trebui să ne mai împrumutăm. N-ar trebui să ne împrumutăm, din și motivă. Să scăpăm și de datorii. Am putea da noi altora energie, bani și alte resurse. Sunt mai multe invenții în România care pot fi implementate cu profituri extraordinare. Ca să înțeleagă lumea despre ce este vorba, pentru că nu întâmplător este adus acest panou din spatele nostru aici, vă invit să mergem lângă el și ne explicați în detaliu categoria de deșeuri pe care eu le-am probat până la ora asta. Și care sunt avantajele în cazul fiecăruia pentru transformarea lor în energie și în alte substanțe care sunt utile în diverse domenii de activitate. Haideți să ne apropiem de panou și să discutăm. Ne aflăm în fața acestui panou care ne spune povestea procesului de piroliză la temperatură înaltă. Aici avem materiile prime despre care o să vă rog să ne vorbiți. Aici avem produsele rezultate despre care de asemenea vreau să ne vorbiți ca să se înțeleagă ce se întâmplă în acest proces. Să începem cu primul borcan. Despre ce e vorba acolo? Aici am făcut o demonstrație de conservare a energiei deșeurilor menajere, acel deșeu care pleacă la groapă. Deci aici sunt rezultatele peleți obținuți din deșeuri. Toată mizeria care fiecare sortator o duce la groapă sau direct la groapă. Da. Și i-am peletizat, da, pentru a conserva această energie pentru generațiile care vin. Dacă nu ne duce mintea să le folosim noi astăzi. Dar noi avem soluții să le folosim și în combustie directă, da, prin echipamentele pe care le-am construit, dar cea mai simplă soluție și cea mai eficientă este transformarea lor sau reciclarea lor prin piroliză, prin această descompunere endotermă, în ulei de piroliză, în gaz și în biocear. Tratat la diferite temperaturi, stația este reglabilă de la 150 până la 900 de grade, după fiecare compoziție a fiecărei materii pe care trebuie să o procesez. Este complet automatizată, funcționează non-stop. Este o altă noutate să funcționeze o piroliză fără întrerupere, 8000 de ore pe an. Da. Da. Fac 4 modele aici, de 100 de kg, de 500 de kg, de 1000 de kg și de 2000 de kg pe oră. Deci acest deșeu menajer peletizat a fost introdus în piroliză. El poate fi doar tocat.
și introdus în piroliză, nu trebuie să-l privatizezi, trebuie doar tocătura să aibă 1 centimetru, fiecare bucată, și umiditatea? Și umiditatea sub 10. Dar umiditatea o scoatem noi prin energia termică pe care o producem prin crearea procesului de piroliză, prin condensare, toată termia o ducem la uscare. Deci gunoiul menajer. Da, nu trebuie niciun combustibil, nu trebuie nimic în afară de prin el însuși. Arde prin el însuși. Exact. Deci, cu peleți, deci scăpăm de gunoiul menajer, da. El arde prin el însuși, produce energie pe care noi o putem folosi și în același timp... Deci arde prin el însuși, folosind peleții din gunoiul menajer, da? Sau din sursa de gaz pe care o obținem după condensarea volatilelor. În același timp mai avem uleiuri diverse, nu? Uleiul de piroliză pe care putem să-l facem în stare brută, simplu printr-o condensare sau prin coloane de distilare putem să-l facem. Și unde ajunge ăsta? În ce industrii poate fi folosit? Industria chimică, în industria de transporturi, în farmaceutică, sunt acolo peste 50 de produși chimici de mare valoare. La toate astea au fost analizele făcute, adică ce vă spun este deja certificat, ca să zic așa. Iar pe lângă uleiuri avem acest biochar sau cărbune vegetal. Cărbune vegetal pe care îl folosim în agricultură. Are rolul de a ecologiza solul, de a-i reda proprietățile pe care le avea în urmă cu 100 de ani, fertilitatea. Ameliorează și fertilizează solul, îmbunătățește calitatea solului, nutrienții, nu mai pierde azotul cum îl pierde în momentul în care se introduc în stare crudă. Avem cel mai eficient lucru al lui și cel mai bun lucru este că este higroscopic și menține apa în sol și absorbe apa în sol. Și atunci terenul rămâne fertil pe toată perioada anului. Să vă întreb altceva. Introducem o tonă de gunoi menajer în acest sistem de piroliză, producem energie electrică, producem gaz, uleiuri și cărbune vegetal. Da. Unde este întrebarea? Mai rămâne ceva din tona aia? Ceva care se aruncă? Nu ai ce să faci cu ea? Nu. Deci sunt cele 3 produse de bază, da? Care se obțin în această reciclare. La gunoiul menajer, de exemplu, avem 300 de litri de ulei de piroliză. La tonă? La tonă, vorbim de o tonă. Da? Avem biochar, circa 400 de kilograme, iar restul de 25-30% se transformă în gaz. Gaz pe care îl folosim la turbine de gaz. Uleiul de piroliză putem să-l folosim la prepararea uleiului de atermic, să facem energie electrică în cogenerare electrică și termică, la fel turbinele fac energie electrică și termică și biocharul se duce direct în agricultură, este tratat la temperatura la care o stabilim după cum o ținem. Introducem o tonă de gunoi menajer. Consumăm 100 de kilograme ca să facem această transformare. Și obținem aproape o tonă de gaz, ulei. Sigur, și totul se transformă, cărbune. Nimic nu se pierde. Asta spun. Da. Cât valorează produsele unei tone, produsele finale, da? Avem acest cărbune vegetal, avem uleiul, avem gazul. Cât ne-a costat costul de adus gunoiul băgat în și care este beneficiul? De regulă nu avem niciun cost pentru adus gunoiul. Lumea vrea să-l dea, nu mai luați-l. Lumea îl aduce și plătește ca să-l aducă. Așa se întâmplă astăzi. Duc gunoiul la groapă, pe care nu-i fac nimic, dar dau și 40 de euro sau 70 de euro ca să mi-l primească. Da. Da? Ori transformat în energie devine o mare valoare, pentru că o tonă de ulei de piroliză este undeva între 300 și 500 de, sau poate 600 de euro, o tonă. Biocharul se vinde de la 200 de euro până la 600 de euro era în Portugalia, pentru că acolo deșertificarea este foarte avansată. Deci sunt prețuri care le caut eu pe internet. Iar gazul? Iar gazul transformă în energie electrică, energie pe care am eu nevoie la instalație, să zicem, de 70 sau de 60 de kW, da? Și restul de gaz pot să-l folosesc în procesul de transformare. Practic, luăm o tonă de gunoi care nu ne costă nimic și scoatem... Sau primim și niște bani. Și mai scoatem și încă 300 de euro pe tonă. Mie îmi place să spun că instalația, în momentul în care i-am dat cheie, devine productivă. Câte tone de gunoi menajer avem
Dacă știți, în România anual câte se produc? Sunt circa 6 milioane de tone, 6 milioane de tone, din care 20% cred că el are numai București. Deci 6 milioane, să facem un calcul simplu, la 6 milioane de tone, cu un beneficiu de 300 de euro, da? Cât rezultă? 6 milioane, 60, 600, 1 miliard, 1 miliard 800 de milioane de euro ar fi beneficiul doar pentru gunoiul menajer. Dar atenție, noi aici avem mai multe surse de produs ulei, gaz și cărbune vegetal. Da. Haideți să vorbim și despre celelalte. Toate calculele pe care le-am făcut până astăzi rezultă că, din aceste calcule, că 25% din energia pentru încălzire și apă caldă poate fi produsă din deșeurile menajere pe care le produce fiecare. Da. 25% din ce consumă se pot produce doar din deșeurile menajere. Haideți să vedem și, e foarte interesant concluzia. Restul. Aici avem nămol din stații de epurare. Deci nămol din stația de epurare. Un alt lucru pe care în mod n-ai ce să faci cu el. Dimpotrivă, e un blestem. Astăzi se infestează terenurile agricole, se aruncă și ce primesc bani. Da? Când te duci să iei nămolul să-l reciclezi, primești 100 de euro pe tonă. Da? Da. Nu 40 sau 50 ca la deșeu menajer. Da? Dar acest deșeu menajer are 4,2 MW pe tonă, nămolul are numai 1,8. Cel pe care l-am eu aici. Da. Asta este de la Constanța, de la stația de epurare a Deci, practic, Constanța. sistemul acesta de piroliză poate să rezolve tot nămolul acesta din stațiile de epurare. Exact, nămolul se presează și centrifughează, se aduce la 25% umiditate. Stațiile au acest sistem, după cu la 25% umiditate îl Cât preluăm produce, noi. cât gaz... Aici v-am spus, ce iese din deșeu menajer sunt 4,2 MW, de aici numai 1,1 MW, adică deci să zicem mai că, puțin de jumătate. da, ar produce 100 de euro, Da. să spunem. 100 da? și. Dar ar produce. Adică Produce, toate produc. Asta e cel mai slab. Cel mai slab. Că merge mai Dar departe. scăpăm de el, adică ecologizăm terenurile. Sigur. Avem, aici e gunoi de grajd, făcut în peleți. De el poate fi tot așa, vrac, băgat în piroliză și la fel obținem ulei de piroliză, obținem În mod biocer. obișnuit, ce se face acum cu gunoiul de grajd? Se pun pe niște platforme care sunt obligatorii, betonate ca să nu se scurgă nitriți în sol. E o Deci chestie... sunt costuri foarte mari. Sigur. La toate fermele acestea îi trebuie să depoziteze gunoiul menajer. Asta înseamnă să cumperi teren ca să-l depozitezi sau să fie altcineva care sunt obligați, depozitează. nu deschid ferma până nu își pregătesc platforme, până nu dau voie Aia înseamnă o zonă întinsă de teren care nu poate fi folosit pentru că este destinat acestor gropi, costurile de betonare, etc. Pe când în această situație, sistemul de piroliză ia tot acest gunoi menajer, îl transformă în peleți, în energie. în energie. Nu trebuie să transformăm în peleți. Deci nu trebuie. Le au direct vrac. Toate intră vrac până la 10 mm tocate, da? Da. Sau vrac, sau așa cum sunt. Deci tocate până la o dimensiune de 1 cm. De la 1 mm la 1 cm. Da. Ca să avem viteză mare, eficiență în descompunere. Care este randamentul gunoiului de grajd? Gunoiul de grajd are 4,4 MW pe tonă. Adică e o eficiență foarte mare. Sigur, e mai bun decât deșeul menajer, da? Dar avem aici peleții de paie de grâu, care au până la 4,8 MW pe tonă. Spuneați că 1 kilogram de paie de grâu în sistemul acesta este mai valoros decât o tonă de paie de grâu. Este mai valoroasă decât o tonă de grâu. Din cel mai... Dar nu numai în piroliză, și dacă fac energie din el. Fac 4,8 MW. Da. Megawattul este 300 de lei. Dau un exemplu, cel mai ieftin, da? E 300 de lei megawattul. 3 ori 4, 12, 1200. Câți euro sunt? 250 de euro? Da. Peste 250 de euro. Cât e tona de porumb? 180? Da. Deci, agricultorul, ca asta trebuie să înțeleagă, agricultorul care deține terenuri, odată scoate producția de porumb sau de grâu, iar resturile organice ale acestor plante, dacă le transformă în energie, mai câștigă o valoare niște bani. inestimabilă, dar și le face terenul, că din el rezultă cel mai bun biocear. Din paie de grâu, de rapiță, de coceni, că de nu trebuie să planesarie. vină la dumneavoastră să vă dați dumneavoastră transformații. El își cumpără sistemul de piroliză și își produce singur
Da, ei trebuie să înțeleagă că o stație de piroliză de 2 tone pe oră procesează 16.000 de tone pe an. 8 ore, da? 16.000 de tone. Câți fermieri se poate cupla la o stație să-și facă toți biocear, să facă și energie, să-și să încălzească școlile în localitate, dispensare și așa, unde copiii stau în frig și agricultorul pune energia în pământ. 16 milioane de tone. 16.000 de tone. Da? 16.000 de tone. Da. 2 tone pe oră, ori 8.000 de ore, 16.000 de tone. Da. 16.000 de tone împărțit la 4 înseamnă 4.000 de hectare. Dacă am 4 tone pe hectar. Da. Dacă am 3 tone, înseamnă mai 5.000 și ceva de hectare. Mai departe, acolo ce avem? Avem buruieni aici. Buruieni. Da, aici am fost pe câmp, aici am cosit și am făcut peleți. Ce ne dă Dumnezeu. Dacă are o densitate bună și înălțime de 80, da? Și îl cosesc tot, da? Atunci am undeva la 6-7 tone de peleți pe hectar. Dacă îl cosesc de 2 ori, mai obțin încă vreo 3. Eficiența se duce aproape la 5 deci megawatts, sigur. Mai mult decât paiele... Da, are și fruct aici, arde cu totul. Da. Să trecem la, vă spun imediat și despre plastic, cărbune. Mai sintetic, mai avem 5 minute. Cărbunele poate fi desulfurat, adică introdus în piroliză, scoatem toate toxinele din el în ulei și nu trebuie să scoatem decât puțin cât ies și după care îl peletizăm și îl introducem în... Asta înseamnă că nu mai scoate fum. Adică devine un combustibil ecologic. Și eficiența este mai mare decât a cărbunului? Depinde din ce e. Aici sunt peleți făcuți din interior de mașină. Bord, plafon, pe care i-am folosit ca și combustibil. Plasticuri. Diverse tipuri. Toate tipurile de plastic pot fi descompuse. După combustiunea chimică, dacă știm o combustie chimică, știm și ce scoatem din ele. Da? Astea sunt făcute și aduse din Italia. Am avut aici cel puțin 5 delegații din Italia, am avut delegație din Peru, delegație din Ecuador, delegație din Pakistan, din India. Ce eficiență au? Astea? 6,5. Deci și mai mare eficiență. Plastic. Se duce și uleiul de plastic, da? Este egal cu motorina, ca putere. Da. Are 9800 de kilocalorii pe kilogram. Adică sunt foarte bine. Aici l-am adus la starea inițială. Da. Iar plasticul, de exemplu, are doar, în principal, dacă e curat, are doar 2 produse, ulei și gaz. Da? Da. Am făcut plastic curat, tocat, care l-am aici, 75% se scoate ulei de piroliză și 25% gaz. Dacă ridici temperatura, mărești cantitatea de gaz. Dacă mai reduci temperatura, treci până la 80 de kilograme pe tonă. Sau 80% cu 20%. Este extrem de interesant ce ne povestiți și ce poate să facă acest sistem de piroliză pe care l-ați inventat și l-ați pus la punct. Dacă este să sintetizăm, atunci putem spune că această invenție, brevetată de curând, în luna ianuarie anului 2020, este unică în lume. Mai există sisteme de piroliză, dar este singura care poate să descompună absolut tot ce înseamnă deșeuri organice, de la deșeuri menajere până la gunoaie de grajd, paie, etc., inclusiv plasticuri și cărbune. Cauciucuri, cărbune, solul infestat, putem să îl trecem pe piroliză, să-l ducem la produs, iar acest sistem are capacitatea, dacă ar fi răspândit pe întreaga planetă, să elimine toată poluarea generată de aceste lucruri pe care gropile de gunoi, plasticurile pe care le aruncăm, toate pot fi descompuse, putem produce energie, uleiuri care intră în diverse industrii și cărbune vegetal, biochar, care poate regenera solul pe întreaga suprafață a terei, să-l readucă aproape de starea lui originară, plină de sevă, hrănind plantele fără contribuția unor substanțe chimice.
S-ar putea vorbi cu siguranță mult despre această invenție, timpul ne permite să mai dezvoltăm subiectul, dar e un lucru remarcabil pentru care meritați toate felicitările și să sperăm că atât autoritățile românești cât și partenerii străini vor fi implicați, așa cum știu că sunt interesați și vin și întreabă și vor să dezvolte acest sistem în zona lor de interes. Să sperăm că va deveni, așa cum are potențialul, o invenție care va transforma lumea în bine. Dacă vrem o planetă mai curată, dacă vrem să trăim sănătos, da? Atunci trebuie să depărtăm aceste deșeuri, să le ducem în această economie circulară, cum se solicită pe Mapamond, și să le facem energie. Mulțumesc! Cu plăcere!